Și la mulți ani încă o dată junilor Sibiului pentru acest an extraordinar, anul 80, în care veți fi invitați la foarte multe evenimente, foarte multe proiecte culturale dedicate acestui an aniversar. Așa că fiți cu ochii pe tot ceea ce vă transmit junii, pentru că anul acesta vă așteaptă întâlniri cu totul și cu totul speciale până către sfârșitul anului. Doamnelor și domnilor, vă rog să-mi permite să vă reamintesc faptul că și ediția a 7-a a festivalului concurs Lucreția Ciobanu este organizat de Consiliul Județean Sibiu, Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Cindrelul Junii Sibiu. Mulțumiri sponsorului acestui festival, Cramele Cricova, și gazdelor noastre, Centrul Cultural Ion Besoiu. Le mulțumim prin aplauzele dumneavoastră. Ediția din acest an a fost gândită în conformitate cu ceea ce înseamnă un an aniversar, centenarul Lucreției Ciobanu și anul 80 al junilor Sibiului. Și tocmai de aceea, pentru concurenți, formatul concursului a fost gândit puțin diferit. La preselecții s-au prezentat 80 de artiști tineri și au fost selectați 20. Așadar, în cele 2 zile de concurs ne vom întâlni cu câte 10 dintre cei care au trecut de preselecție. Conform regulamentului, vor prezenta în concurs așadar, la ediția din acest an, o piesă fără acompaniament, o piesă cu acompaniament și, atenție, o a treia probă, interpretarea unui cântec din repertoriul Lucreției Ciobanu și nu doar atât, ci însoțiți de un artist celebru din această zonă, tocmai pentru a crea zona de spectacol și a sublinia cumva calitatea lor de oameni de spectacol în cadrul concursului. Le vor fi alături în această probă, desigur, junii Sibiului, tocmai ca un element de noutate pentru ediția din acest an, așa că aș spune doar atât, concurenții nu au de ce să se plângă, vă au pe dumneavoastră și vă rog să încurajați cu aplauze pe fiecare dintre ei. Culisa din stânga mea este plină de emoții și junii Sibiului, spuneam, le vor fi alături. Trebuie să îmi permiteți să salut prezența în scenă a orchestrei ansamblului profesionist Cindrelul Junii Sibiului, dirijor Cristian Obrejan. Bună seara, domnule Obrejan, bună seara, domnilor, și succes pentru cele 3 zile de festival. Un alt amănunt important, premiul de popularitate, va fi oferit de către dumneavoastră, așa cum se întâmplă în fiecare an aici la Festivalul Lucreția Ciobanu. Ați primit la intrare un formular și după cele 2 zile de concurs veți bifa acolo concurentul pe care îl preferați. Așadar, atenție mare, în mâinile dumneavoastră stă premiul de popularitate. Și acum vă rog să-mi permite să vă prezint componența juriului. Profesor dr. Elize Stan, etnomuzicolog, realizator de emisiuni la televiziunea română, președintele juriului. Profesor universitar dr. Ilie Moise, etnolog, cercetător științific la Institutul de Cercetări Socio-Umane din Sibiu al Academiei Române. Carmen Popovici Dumbravă, profesor de canto la Școala Populară de Arte Timișoara, interpret de muzică populară. Nineta Popa, bine cunoscută nouă tuturor, un om cu totul special, o voce extraordinară, artist de atâția ani în scenă. Ionuț Fulea, un artist de asemenea iubit de dumneavoastră, interpret de muzică populară, așadar, președintele Uniunii Artiștilor Interpreți de Folclor Muzical din România. Cristian Obrejan, așadar, doctor în muzică, dirijor al Orchestrei Ansamblului Folcloric Profesionist Cindrelul Junii Sibiului și al Orchestrei Ansamblului Folcloric Profesionist Brâulețul din Constanța. Ana Maria Voicu, producător muzical la televiziunea română. Dorinel Gavriluț Pârvoni, interpret de muzică populară, câștigătorul trofeului ediției a 6-a a Festivalului Lucreția Ciobanu. După cum știți, la acest festival, câștigătorul merge în ediția următoare alături de jurați. Și nu în ultimul rând, cea care se face vinovată, între ghilimele, de întâlnirile noastre din fiecare an, cea care se încăpățânează să aducă aici, la Sibiu, pe cei mai buni dintre cei mai buni. Și când spun asta, mă refer la concurenți, mă refer la interpreții instrumentiști, mă refer la interpreții vocali, mă refer la tot ce înseamnă echipele de televiziune și la tot ceea ce reprezintă publicul din Sibiu, pe dumneavoastră, dragii noștri. Silvia Macrea, managerul junilor Sibiului. Bună seara, Silvia, și succes pentru ceea ce înseamnă proiectul cu numărul 7 al acestui festival. Începem